Salutare națiune, bine ați venit la un nou clip, nu v-am mai făcut o rețetă de ceva vreme, dar având în vedere că am primit destule întrebări pe Instagram, în Q&A săptămânal, deja știe toată lumea de el, referitor la, gainere naturale, am zis hai să vă fac ceva. Eu sunt mare amator de pancake-uri, așa zise clătite, aș face clătite cam din orice. Și acum nu e neapărat vorba, vai doamne ce grozavă e rețeta de astăzi, e vorba și vreau să vă arăt, Diana a luat de Black Friday acest aparat. E un sandwich maker, de fapt un încălzitor din ăla care încălzește sandwich-ul. Foarte sceptic la început și am zis, bine băi, zic, hai să luăm, deși n-aveam deloc încredere în el. Aparent acum eu îl folosesc mai mult. E grozav la sandwich-uri, dar în special pentru pancake-uri, ca asta vreau să vă arăt. Așa că începem rețeta, gata cu povestea, am vrut să vă explic de ce facem rețeta de astăzi. Deci rețeta e în felul următor, un așa zis gainer dacă vreți. Luăm o banană, o aruncăm în oală, așa. Banana o să o tocăm, dacă vine Diana mai aproape. Eu așa tot timpul fac. Am observat că merge și cu mixerul, puteți să faceți cum vreți, dar nu murdăresc atâtea vase sau device-uri și e mai la îndemână. Da, am făcut banana așa, lingura tot timpul se îndoaie. Bun. Apoi avem fulgi de ovăz. Rețeta asta care am făcut oricum după ureche în ultimele zile de când am cumpărat Comedia. E o banană, 40 de grame de fulgi de ovăz. Ok? Așa. Și după aia. Aici am luat de la Jim Beam, în inteligența mea, am zis, băi, unt de nuci, cum îi zice aici, da? De și cu whey. Normal ca și culturistul clasic, unde e proteină, e mai bine, da? Din păcate a fost un fail total, cel puțin pentru mine, pentru că și-a pierdut, da, să zic așa, gustul acela bun de peanut butter. Așa că o să folosim și o să adăugăm pentru gust peanut butter pudră. Da? Că nu am altul, ăsta e singurul care l-am. E așa ca un Nutella. Deci dacă vă place Nutella, e excelentă. Deci, așa multe ai mâncat deja? Așa multă. Am mâncat împreună deja. Așa. Ok. De asta și astea eram 40 de grame. Ok, 35. Mai punem puțin. Tot timpul se linge, cum v-am învățat. Așa. După aia, cum ziceam, ca să-i dăm un flavor adevărat de peanut butter, mai punem așa vreo, câte am pus, 10, hai să punem vreo 15 grame de peanut butter powder. Bun, și pe aia urmează, ca să completăm toată rețeta asta, pentru că suntem oameni care ne interesează mușchii, glumesc, mă fac și un pic de mișto. Punem proteină, da? O pudră proteică, 30 de grame le pun de whey și mi-mi place să combin și sursele de proteină, așa că pun și caseină, dar nu la fel de multă, pun undeva la 20 de grame. Da? Bun. Acestea fiind spuse, am uitat un ingredient, așa că așteptați și revin imediat. Și ultimul ingredient, de fapt, sunt două ouă. Da? Pentru că, cum ați observat, toate ingredientele până acum erau uscate, așa că ne trebuie ceva ca să putem omogeniza totul și să putem face un pancake, da? Așa că punem ouă întregi, da? Pentru că vrem un gainer. Puteți pune și albușurile dacă vreți, am încercat și cu albușuri, dar de data asta vom pune întregi. Boom! Și acum, fain frumos, cum zice Ardeleanu, pe fast forward amestecăm toată povestea. Și cum bine ați observat, mai aveam un ingredient pe care nu l-am pus, am uitat. Și anume ștevie, da? Îndulcitor. Puteți să puneți dacă vreți și miere, dacă nu vă stresează atât de mult. Nici pe mine mă stresează acum, sincer. Da? Un îndulcitor. După care mai amestecăm un pic. În regulă. Hai mai aproape să se vadă ce am confecționat aici. Da? Deci vedeți? Asta este consistența. Vreți să curgă un pic ca să o putem pune pe Comedie. Bun. Acum
băgăm în priză aparatul, adică îi dăm drumul, n-are buton de pornire, îl bagi în priză și pornește. Deci știți despre ce discutăm. Așa, pregătim aici pe farfuria pe care o să scoatem pancake-urile și vă puteți închipui că totul decurge destul de simplu. Pentru conveniență, eu folosesc coconut spray-ul ăsta, cooking spray-ul. O conveniență în sensul că îl sprayez. Mai de mult foloseam ulei de măsline și ștergeam tot timpul cu un șerveț și așa e ok, dacă nu aveți, nu e obligatoriu. Asta sprayezi. Bun, începe să se încălzească. Sprayăm. Dăm peste tot în casă să se lucească, să strălucească. Și așteptăm să se încălzească cu ceva un pic mai mult. S-a încălzit, da? Pentru că se simte. Și acum ce facem? Luăm așa frumos și o să turnăm cu moderație, pe linie, cu moderație, cam atât, pentru că se întinde și se împrăștie. Sunetul pancake-urile care se face. La începutul, primele teste, am pus mult prea multă compoziție și dă pe aici pe afară. Da? Deci trebuie să fii moderat în aplicarea pancake-ului în aparat, dar vă garantez că este super repede. Pentru fapt că le face pe ambele părți și nu se încălzește foarte tare încât să ladă. Da? La un moment dat când iese fum, așa, cum se vede și acum, deja e gata un pancake. O să avem aici câteva de făcut, așa o să dăm pe fast forward și la final vă arăt rezultatul. Și am revenit cu ultimul pancake, unul mai mic așa, care o să-l dăm lui Diana, că așa tot poftea aici, da? Scoatem din priză. Da? Deci asta e povestea. Haideți un pic mai aproape, de fapt Diana, hai mai aproape. Asta sunt pancake-urile. 1, 2, 3, 4, 5. Așa arată. Și vă asigur că sunt delicioase și le-am făcut în cât? În 5 minute? Mult mai ușor decât să le faci într-o tigaie. Dar acum ce vreau să zic, asta a fost pentru amuzamentul meu să vă arăt nou aparat. Puteți să le faceți în formă de muffinuri, în cuptor, puteți să le faceți în tigaie, puteți să le faceți cum vreți. Dar compoziția asta, atâta vreme cât e supusă temperaturii, o să iasă tot ceva de genul. Da? Compoziția la fel poate să fie oricare, să ajustați ingredientele după bunul plac și dorința voastră de macronutrienți. Eu, la final, ce mai fac? Mai adaug peste acel piure de mere, de care vi le arătam că mi le iau de la Auchan, dar mi le adaug așa și fac, de fapt, în straturi. Adaug și la final iese o nebunie. Puteți să puneți și iaurt grecesc, fructe de pădure. Nu vă limitați, da? Dați frâu liber imaginației, să zic așa. Sper că v-a plăcut. Sper că a fost o rețetă interesantă. Da? Nu vă limitați în alegeri, folosiți ce vreți și savurați mesele. Până data viitoare, sunt Călin. Pa, pa!